Să le duci pula la american, băi, comunist mic, luați-l mutat la pulă să mă piși pe familia ta de zdreanță comunistă. Ați făcut țara asta de căcat, băga mea-și pula în părinții voștri care nu v-au educat. Moarte la toți comuniștii ca voi! Marși linge pizdă, fraiere! Cars are just Că te unnecessary, pulei man. sub, ești tare în pizdă pe internet! Băga mea-și pula în măta aia traseistă! Dacă nu vă rup în două, mă, băga mea-și pula în mama voastră! Băga mea-și pula în VIP-ul mătii să-mi bag de zdreanță! Se scrie bulangii cu 3 de i morții tăi! Căca-mea-și pe față la pizdă la măta să mă cac! Dă-bă adresa să vin să o fupă măta în fața ta și pe a te pus și pe tine în gură, futu-ți morții mătii! Nu era promovat ca ceva bun în societate, tace în pizda mătii că mă enervezi și-ți dau bani!